Organizația Salvați Copiii cu sprijinul Atlas Tan Logistic a dotat secția de neonatologie din cadrul Spitalului Municipal Megidia cu aparatură modernă în valoare de 10.000 de euro. Este cea de-a șaptea dotare pe care organizația Salvați Copiii o face în județul Constanța, în cadrul Programului Național de Combatere a Mortalității Infantile. A cărei rată menține țara noastră pe primele locuri în Uniunea Europeană. Ștefania Mircea, coordonator programe Mortalitate Infantilă Salvați Copiii, a vorbit despre implicarea organizației Salvați Copiii în reducerea mortalității infantile. Am aflat mesajul că rata mortalității la nivelul județului Constanța este de 7,6 la mie, conform datelor INSE, și că mortalitatea aici are gradul 2. În 2018 au fost în jur de 1.100 de nașteri și în jur de 70 de copii prematuri. Copii care au nevoie de îngrijire specială, copii care nu ar putea supraviețui fără aparate performante. Aparate care se oferă confort termic, care se oferă acele, cum să spun, se ofere condițiile necesare dezvoltării normale. Știm că la spitalul de aici încă se fac multe pentru a se achiziționa aparte necesare educării, dar încă mai este nevoie foarte multe. Cum ar fi două inovatoare, o masă radiantă, un dividiu pinometru, două mântoare, pătuțuri pentru nou-născuți, merce de împășat și probabil ar putea să continue. Dar mă opresc aici. Ventilatoare, care sunt foarte importante pentru a ajuta pe cei mici în respirație. Deci, cum ziceam, noi am mai venit în județul Constanța, am ajuns în Constanța la 3 spitale. Avem această campanie din 2012, am intrat anul acesta în al 8-lea an al campaniei. Am fost în Spitalul Județean de Urgență Constanța, în Spitalul Municipal de Urgență Mangalia și, bineînțeles, îmi duceam și mai devreme în Spitalul Municipal Medicia. Valoarea totală a echipamentelor a fost în jur de 86.000 de euro. Am achiziționat incubatoare, masă de radiantă pentru plus oximetre, senzor pentru plus oximetru, ventilatoare, deci cam tot ceea ce se poate cumpăra pentru o îngrijire cât mai atentă și mai adecvată a celor mici. Cum spuneam mai devreme, anul acesta este al 8-lea an al campaniei. Ne propunem pentru 2019 să ajungem în 49 de maternități și secții de neunăscuți în 30 de județe ale țării. Vor fi peste 115 de echipamente, pentru că tot nu mai adăugăm un echipament triste și așa, cu siguranță, vor fi mai multe 115 echipamente, iar suma totală peste 1.000.000 de euro, doar în 2019, cum ziceam. Din păcate, rata mortalității încă este o rată ridicată, aproape de o față de Uniunea Europeană. În 2017 a fost de 6,7 la mine, față de 3,6 cât este Uniunea Europeană. S-au făcut multe. De la începutul campaniei, de când am început noi, atunci era rata mortalității în 10,1 la mie și au făcut multe, încât, după cum spuneam, anul acesta avem 6,7 la mie, dar încă sunt multe de făcut. În 2017 au fost 1.366 de decese ale copiilor sub un an. În cazul Spitalului Municipal Megidian, născuții sunt îngrijiți în incubatoare cu o vechime mai mare de 10 ani. În condițiile în care aici, numai în anul 2018, au fost înregistrate 1.100 de nașteri, dintre care 70 premature. Educația perinatală, aparatura medicală pot să amelioreze mortalitatea infantilă foarte mult. Ne-a spus doamna Ștefania că județul Constanța are 7,7 mortalitatea infantilă. 7,7 copilași dintr-o mie mor anual în județul Constanța. Este peste media națională, care este 6,7 sau 6,8. Asta arată că ceva nu este în regulă. Deci
reprezentanții instituțiilor, trebuie să facem eforturi susținute, mai ales dacă ni se întind astfel de mâini care ne ajută, mai vine un aparat bun care salvează funcție, mai vine un suport pentru educație, educația gravidelor, educația sexuală, educația fetelor de adolescente. Să știți că în Spitalul Megidia nasc cam 10% minore. Asta este iarăși o mare problemă. Această solidaritate pe care o văd în ultima perioadă, am spus-o și data trecută și nu mi-e teamă să mă repet, este un lucru extraordinar. Se vede că societatea românească începe să se unească. Se vede că învățăm să lucrăm în echipă, să fim solidari și să ne, cum îi spune, să ne mulăm pe aceste probleme pe care trebuie să le rezolvăm ca să intrăm în rândul țărilor civilizate, țărilor cu un nivel de trai bun. Și cred că asta vă doriți și dumneavoastră. Mulțumim Asociației Salvați Copiii pentru că a ținut vesnic ca această investiție să vină în spitalul municipal. În ultimul rând, în același rând, investitorului Atlas Trans Logistic, pentru că nu a condiționat ca banii pe care dumneavoastră îi au la dispoziție, au orientat oriunde doresc dumneavoastră, au ales să fie și-au dat girul, probabil, să fie investiți în această necesară investiție pentru Spitalul Municipal. Vă mulțumim mult și dacă vă mai prisosesc așa sumă de bani, să știți că avem multe nevoi la energia și vă mulțumesc. Managerul firmei Atlas Translogistic a subliniat importanța implicării companiilor în reducerea mortalității infantile în România. Sunt bucuros că sunt aici la Megidia și că am putut să facem acest gest pentru a utila un spital public. Vreau să vă spun că nu ne vom opri aici și în continuare vom, împreună cu organizația Salvați Copiii, vom continua să dotăm spitalele dobrogene, pentru că noi din Dobrogea provenim și considerăm că este de datoria noastră o parte din profitul firmei noastre să se întoarcă către localități, către oameni. Sperăm că gestul nostru va fi urmat și de alte firme și ușor, ușor spitalele noastre să devină măcar aproape de cele din centrul Europei, dacă nu din peste Europa. Medicul pediatru Mircea Niculescu al Spitalului Municipal Megidia, dar și Lăcrămioara Frățilă, asistent șef pe secția de neonatologie a Spitalului Municipal Megidia, au scos în evidență în cadrul conferinței importanța experienței în asistarea prematurilor și oferirea de servicii medicale de calitate. Aceleași condiții ca în Bortamus. Și atunci, nu ce se dezvoltă, ci atitudinea comportamentului dumneavoastră și atitudinea de roman sunt absolut necesare pentru o cât mai bună recuperare a funcțiilor vitale. Și mă refer la funcția respiratoare, funcția cardiacă. Și acesta se face foarte mai lesne cu această aparatură pe care dumneavoastră ați binevoit să ne-o dați. Vedeți că sunt o serie de condiții destul de specifice României. Poate sunt destul rău, că nu știu cum se denumesc. Poate adresabilitatea la medic, poate sistemul, asta nu le știu. Eu știu doar atât, dacă vine gravidă, trebuie să nască și trebuie să ne bucăm de copii și să-l dăm sănătos societății. Că acesta este un câștig și asta e rolul nostru. Și acum, ce vreau eu este că această aparatură, care într-adevăr nu este de nivel central, ci de vest european,
este absolut necesar. Și mai este ceva necesar. Într-adevăr, să fie un sistem pentru neonatologi. Eu sunt pediatru. Dar să fie un sistem pentru neonatologi, pentru urmărirea gravidei la obstetrică ginecologie și pentru urmărirea născutului în prima lună de viață. Și acestea trebuie făcute prin aceste programe pe care cu plăcere văd că le dezvoltați. De experiență pot să vă spun că un copil de prematur are nevoie de îngrijiri speciale, deoarece organismul lui nu este suficient de pregătit pentru a supraviețui în mediul extern, luptând cu toată ființa lui să supraviețuiască, să respire. Mulți din prematuri care vin pe lume vin cu probleme grave de sănătate, cel mai mult este riscul de depresie respiratorie, având nevoie de îngrijiri intense și un prematur pierde cel mai mult pădură. De aceea, acea masă radiantă este foarte importantă pentru noi. Ei trebuie să stea exact cum ar trebui să stea la termenul butica mamei și femeile ajută foarte mult. Exact cum am mai spus și doamna Ștefania, din nefericire, accesul la aparatura automată face diferența dintre supraviețuire și abandonarea luptei. Salvați Copiii va continua să atragă atenția asupra efortului pe care îl depun medicii în salvarea vieților copiilor prematuri în cadrul Spitalului Municipal Megidia, unde mai este nevoie, potrivit solicitărilor medicilor, de două incubatoare, o masă radiantă, un bilirubinometru, două monitoare, paturi pentru nou-născuți și mese de înfășat.